Salutare biserică, salutare prieteni, vreau să împărtășesc cu voi câteva lucruri astăzi. Mă gândeam la Apostolul Ioan, care era și el izolat și se gândea ce ar putea să scrie creștinilor, care ar trebui să fie ultimele lui cuvinte, poate cele mai importante cuvinte, având în vedere că nu mai avea multe zile de trăit. Și cred că și-a ales foarte bine cuvintele atunci când a scris epistola 1 Ioan. Și vreau să împărtășesc cu voi acest cuvânt. Ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit și ce am pipăit cu mâinile noastre cu privire la cuvântul vieții, pentru că viața a fost arătată și noi am văzut-o și mărturisim despre ea și vă vestim viața veșnică, viață care era la Tatăl și care ne-a fost arătată. Deci, ce am văzut, ce am auzit, aceea vă vestim și vouă, ca și voi să aveți părtășie cu noi. Și părtășia noastră este cu Tatăl și cu Fiul Său, Iisus Hristos. Și vă scriem aceste lucruri pentru ca bucuria voastră să fie deplină. În momente ca și acestea poate ești cuprins de întristare, de spaimă, poate de îngrijorare, confuzie sau anxietate și nu poți găsi niciunde bucuria. Apostolul Ioan ne spune, versetul 4, vă scriem aceste lucruri pentru ca bucuria voastră să fie deplină. Pentru ca bucuria voastră să fie deplină. Reține asta, părtășia cu Dumnezeu aduce bucurie deplină. Părtășia cu Dumnezeu aduce bucurie deplină. Ce am auzit, spunea Apostolul Ioan, ce am văzut, ce am privit și ce am pipăit cu mâinile noastre, aceea vă vestim. De ce? Pentru ca și voi să aveți părtășie cu noi. Și părtășia noastră este cu Tatăl și cu Fiul Său, Iisus Hristos. Chiar dacă ești izolat, chiar dacă nu poți să mergi la biserică, nu poți să te vezi cu prietenii tăi dragi, tu poți avea părtășie cu Dumnezeu. Și, de fapt, pentru a avea părtășie cu Dumnezeu, tu trebuie să te izolezi. Trebuie să intri în odăița ta și să închizi ușa după tine. Asta ne spunea Domnul Iisus în Matei 6:6. Și tu, când te rogi, intră în odăița ta, încuie ușa și roagă-te Tatălui tău care este nascuns. Și Tatăl tău care vede nascuns îți va răsplăti. Cel mai bun și minunat lucru pe care poți să-l faci în aceste zile este să stai în odăiță cu Dumnezeu cât mai des și cât mai mult. Și ai să vezi că Tatăl tău care este nascuns, care vede nascuns, îți va răsplăti. Cum? Părtășia cu Dumnezeu aduce bucurie deplină. Poate nu ești obișnuit să stai singur doar tu și Dumnezeu, sau poate nu știi ce să faci când intri în odăiță. Am voie să-ți spun ceva. Dumnezeu e acolo deja. Te așteaptă de foarte mult, poate. El de mult caută să-ți atragă atenția și privirea spre părtășia cu El și să îți umple, să-ți inunde inima cu bucuria Lui deplină. Ești în izolare? Intră în odăiță. Ioan ne spune că ce era de la început, ce a auzit, ceea ce el a văzut, aceea ne împărtășește și nouă. De ce? Pentru că, dragilor, așa era la început. Era părtășie cu Dumnezeu. Omul avea o relație cu Dumnezeu, avea intimitate, avea părtășie, însă păcatul a distrus, a rupt relația omului cu Dumnezeu. În Vechiul Testament vedem că doar marele preot avea dreptul să intre în prezența lui Dumnezeu, în locul numit Sfânta Sfintelor, o singură dată pe an. Și atunci, cu teamă, cu multe ritualuri, cu multă curăție, cu multă sfințire. Însă atunci când Iisus a venit în lumea noastră, El ne-a învățat să ne rugăm și să-i spunem lui Dumnezeu, Tatăl nostru. Asta înseamnă intimitate, asta înseamnă relație, asta înseamnă părtășie, pe care doar
Doar noi creștinii putem să o avem, dar mai mult de atât Iisus s-a dus la cruce. Intimitatea noi avem prin crucea Domnului Iisus. De ce? Pentru că în momentul în care Hristos murea pe cruce, perdeaua care despărțea locul ăla în care era prezența lui Dumnezeu și în care doar un singur preot, marele preot, avea drept să intre o singură dată pe an, acea perdea s-a rupt de sus până jos pentru ca fiecare dintre noi să avem libertatea să intrăm. Atunci când credem în Iisus Hristos, atunci când acceptăm jertfa lui Iisus Hristos în viața noastră, prin crucea lui Iisus Hristos, noi putem intra în prezența lui Dumnezeu. Suntem liberi acum să intrăm în prezența lui Dumnezeu, să avem părtășie cu El. Și având părtășie cu El, ești vindecat, ești eliberat, ești curățit, primești bucuria deplină. În Ioan 3, cu 29, același apostol Ioan scrie dar acum despre Ioan Botezătorul și spune următoarele lucruri. Prietenul mirelui care stă și îl ascultă se bucură foarte mult când aude glasul mirelui. Și această bucurie care este a mea este deplină. Cu alte cuvinte, când ai intimitate cu Dumnezeu, când stai și-L asculți și auzi glasul Lui, te bucuri foarte tare. Se întâmplă ceva în momentul în care auzi vocea lui Dumnezeu, când ești acolo în odăiță. Dumnezeu îți dă o bucurie deplină. Dumnezeu te așteaptă. Du-te la părtășie, du-te în odăiță și bucuria ta va fi deplină. Dumnezeu să te binecuvinteze, să ai parte de o duminică faină, de o săptămână în care prezența lui Dumnezeu să-ți inunde inima și să-ți aducă bucurie deplină. Te îmbrățișez cu drag. Dumnezeu să te binecuvinteze.